Frumoși mei dragi, bine ați venit dragilor la etalarea bonus pentru luna mai. Îmi pare rău că am venit târziu cu aceste etalări, însă am făcut o prostie și înregistrasem, însă am rămas fără etalări din greșeala mea. Cam asta e, a trebuit să repet etalările și aici sunt târziu cu ele, însă asta e, mergem mai departe, nu? Această etalare, bineînțeles, că este valabilă pentru toți cei care aveți Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Rac. Înainte să trecem la treabă, țin să vă anunț că m-am hotărât. Când am făcut etalarea la berbec, au ieșit anumite aspecte care mi-au dat de înțeles că trebuie să încep să fac ceva diferit și m-am hotărât ca în următoarea lună să fac din nou schimbări în ceea ce privește modul în care fac etalările. Probabil că încă nu m-am hotărât, bineînțeles, dar voi veni cu anumite modificări din punct de vedere al tarotului, pentru că nu reușesc să avansez absolut deloc cu partea de astrologie. Trebuie să mai tai din anumite etalări, probabil. Nu știu, încă nu sunt hotărâtă, voi vedea. Vom vedea luna viitoare. Începem. Primele 3 mesaje pentru raci. Primul mesaj. A oferi fericire. Ego și frică. Wow! Îmi sună mesajele. Iartă-te, ți se spune, pe tine să te ierți. Foarte interesant, pentru că de foarte multe ori când văd această carte, îmi lasă impresia că există o voce din spatele conștientului nostru care ne ține într-o frică sau ne induce o frică. Frica are legătură cu ce? Mi-e frică că nu o să fiu fericit. Dacă ce? Dacă ofer prea mult, sau mi-e frică că nu voi fi fericit dacă nu ofer. Poate să fie aici, să fie vorba despre două extreme. Unii dintre voi aici aveți nevoie să vă iertați pe voi înșivă pentru ceva ce ați făcut. Poate în trecut ați făcut ceva de care nu sunteți mândri și aici vorbim despre instalarea acelor frici, acea voce din spatele realității, din spatele minții tale conștiente, care nu te lasă, practic, să ierți ceva la tine. Nu știu dacă e vorba despre ego neapărat aici. Ego-ul nostru are rolul să ne mențină în, hai să zicem așa, sănătoși sau să ne protejeze, da? Pentru că ego-ul nostru e ca și cum instinctul primar a unui om care este să nu moară, da? Ca să nu murim, ego-ul nostru poate să facă orice, ca să ne mențină, să supraviețuim. Ego-ul nostru poate recurge la orice fel de tertipuri care să ne spună ești în pericol, dacă faci aia o să se întâmple aia, dacă nu știu, ce ne spune, ce-ți spune ție mintea ta din spatele, mintea subconștientă, să spunem așa, prin frici, pentru că este frică, aici mesajul este frică. Frica ego-ului tău că tu nu o să fii bine dacă faci ceva. Poate că este vorba despre dacă începi să oferi. Nu e vorba de a oferi iubire pentru a fi fericit. Nu, hai să vedem. Că până să ajungem să fim fericiți trebuie să fim generoși pe altă parte. Dacă tu ai făcut ceva în trecut de care nu ești mândru și nu te poți ierta, ego-ul tău îți poate spune multe lucruri. Nu te mai deschide. Nu da din casă. Nu povesti despre acel lucru pe care tu însuți nu ți-l poți ierta. Când vorbim despre a oferi, aici avem o persoană adultă care are o altă persoană adultă, însă mică, în mâna ei, da?
Este vorba despre copilul tău interior sau, mă rog, tu, când ai fost vulnerabil. Dacă acum te simți vulnerabil și din această cauză trăiești în frică, că dacă vorbești despre ceea ce tu nu poți să ierți la tine, în primul și în primul rând, tu nu-ți oferi ție iubire și fericire. Fericire, cuvântul ăsta fericire, în fine, fericirea este diferită pentru fiecare dintre noi. Pentru mine fericire, ca eu să zic că mă simt fericită, este când eu mă simt în liniște, când în jurul meu este liniște și pace, când nu există niciun monstru care să îmi spună vai de mine ce dezastru e în viața ta. Atunci eu mă simt fericită. Nu mă simt fericită pentru că celălalt mă iubește, nu mă simt fericită pentru că eu îl iubesc pe celălalt, nu mă simt fericită pentru că am, nu știu, casă, masă și altele, nu. Pentru mine fericirea înseamnă liniște. Dacă sunt în liniște și când sunt în liniște pot să creez, sunt inspirată, pot să spun lucruri cu care să pot construiesc sau să fac lucruri constructive în viața mea. Însă aici vorba despre, ok, ce tip de iubire, da? Pentru că avem o inimă aici. Ce tip de iubire îți oferi ție, lăsându-te înnegrit de acele frici sau acea gură din spatele conștiinței tale. Pentru că aici e vorba de a-ți oferi ție. Înainte să ajungi să oferi cuiva, trebuie să-ți oferi ție, în primul rând. Când nu ne iertăm pe noi pentru ceva ce am făcut, ceva ce ego-ul nostru consideră că este periculos pentru noi și nu ne iertăm pentru acel ceva, ne este rușine, probabil, practic ne închidem robinetul la grija față de noi înșine. Pentru că atunci când nu ne iertăm, ne criticăm. Dacă n-ai fi făcut sau dacă n-aș fi făcut, dacă aș fi putut să fac altfel, dacă, trăim în dacă. Și atunci, în noi, n-are cum să existe sentimentul de împlinire, fericire și iubire, ci există sentimentul de frică, de teroare, de, nu știu, orice poate să fie gura asta aici care îți vorbește. Noi oamenii nu suntem obișnuiți că trebuie să ne oferim nouă întâi ca să putem să oferim celorlalți sau ca să putem să primim. Nu conștientizăm lucrurile astea. Aici e vorba despre a te vindeca de ceva, îmi viene să spun. A te elibera de niște frici, a te elibera de acele vini sau, mă rog, da, vinovăție. Și a te deschide încet din nou, din punct de vedere emoțional. Nu pot să zic altceva, nu simt altceva în momentul de față. Aici nu e vorba de deschide-te să oferi din inima ta, nu simt asta, nu. Pentru că aș putea să spun, nu-ți fie frică să fii fericit, începe să oferi. Dar nu pot, pentru că aici am un mesaj de iartă-te pe tine, ceva s-a întâmplat și tu nu poți ierta ceva ce ai făcut tu. Patru de spade. Acest mesaj spune, așa cum am zis eu, de ce nu te odihnești?
Unii dintre voi sunteți consumați sau vă consumați constant cu acel sentiment de vinovăție. Nu vă mai odihniți. Unii dintre voi sunteți așa ca această persoană care adorme făcând curățenie. Și-a pregătit o cafea, are dureri de burtă, poate unii dintre voi aveți dureri de burtă, de cap, poate să fie. Și sunteți fără baterie în corp, fără energie. Și vă așezați așa ca și cum în anumite momente când vrei să faci ceva te ia somnul, însă când trebuie să dormi nu reușești să adormi. Și aici ar trebui să te întrebi dacă are legătură cu acele sentimente de vinovăție. Faptul că noi, atunci când noi ne simțim vinovați și nu ne iertăm ceva ce am făcut, ne consumăm foarte mult pe interior și psihic și emoțional și nu ne dăm seama că are legătură cu noi. Nu ne dăm seama că stăm și ne ascultăm sau vedem negru tot și ne ascultăm acea minte inconștientă care ne duce mereu și mereu în același punct în care poate unii dintre voi chiar vă blamați pe voi înși vă și ziceți așa trebuie. Merită să suferi acum, ca și cum, da. Ei, 5 de bâte. O bună comuniune permite fiecăruia dintre noi să avem un cuvânt, fiecăruia dintre noi să aibă un cuvânt de spus. Cinciul de bâte este cartea conflictelor, este cartea neînțelesului, ca și cum vorbim aceeași limbă, dar ca și cum vorbim chineză, nu ne înțelegem între noi aici. Sunt anumite contradicții, fie în tine, fie între tine și cineva. Unul trage în stânga, unul trage în dreapta, unul zice da, altul zice ba. Aici e vorba despre care este clanul tău, comuniunea cu celelalte persoane, este una pozitivă sau este una negativă? Care este comuniunea cu tine însuți? Pentru că aici e vorba despre, ok, dacă tu îți asculți doar fricile și nu îți asculți și inima care își dorește să se vindece, să se elibereze, să fie fericită și așa mai departe, contradicția este în tine. Pentru că avem mesajul de iartă-te și nu te mai consuma odată și odihnește-te și începe să-ți oferi ție șansa să fii din nou fericit. Acum, dacă o luăm pe cealaltă parte, comuniunea sau comunitatea în care te afli, că e persoana de lângă tine, că ai divergențe sau discuții, tensiuni între tine și altă persoană, vă dați voie să vă ascultați unul pe celălalt, pentru că una este să te aud și alta este să te ascult. E o mare diferență. Cine nu știe diferența, scaute în, nu știu, dicționar și în alte locuri unde se vorbește despre această diferență care este colosală. Pentru că eu te aud, îmi zici, domne, nu știu, uite, îmi zici ceva, nu contează ce. Dar te aud, îmi intră pe aici și îmi iese pe aici, e superficială ascultarea. Însă, auzirea, pardon, dar când vorbim de ascultat, ascult ce ai de spus. O bună comuniune, o atmosferă bună permite sau ar trebui să ne dea de înțeles că trebuie să-i permitem celuilalt să ne asculte și să-l ascultăm cu adevărat, cu diferențele care sunt, de ce are o părere diferită în această poveste, cealaltă persoană. De ce tu ai o părere diferită? Fă-l pe celălalt să te asculte cu adevărat, nu doar să te audă. Despre asta e vorba aici. E ca și cum de ce stai și îți bați capul cu vai, Doamne, ce am făcut, sau vai, nu pot să trec peste, sau ce mi-a făcut și nu pot să trec peste. Poate fi și asta contradicția, da? Și nu rezolv într-un fel sau altul, dându-ne voie fiecăruia dintre noi să spunem așa cum am simțit problema respectivă,
să ne ascultăm și să vedem ce facem de acum înainte cu părerea pe care o avem fiecare dintre noi în povestea asta. Pentru că putem să stăm să tragem unul în stânga și unul în dreapta și să o ținem pe a noastră cu ego-ul, da? Putem să facem și asta. Eu o țin pe a mea, tu o ții pe a ta. Nu o să se termine niciodată tensiunea. Asta trebuie să rămână foarte clar, pentru că nu ne ascultăm unul pe celălalt. Sau nu vrem să lăsăm niciunul de la... Nu vrem să lăsăm, da? De la noi. Poate fi și asta. Cavalerul de monede. Încet, dar sigur vei ajunge departe, ți se spune aici. Mie vine să spun că unii dintre voi sunteți pe un drum nou, de acum, recent, nu e de mult. Poate că ați făcut lucrurile un pic diferit în ultima perioadă. Ați ales un alt drum, însă drumul ăsta e ca și cum e mult până departe, ceva de genul, da? Ca și cum tu asta simți. Și de aia ți este frică. Sau de aia poate ego-ul tău spune, o să ajungi la Paștele Cailor, să rezolvi tu situația asta. Nu, e ca și cum, ok, poate că mintea ta sau, mă rog, subconștientul tău, fricile tale îți spun, o să ajungi la Paștele Cailor la finalul drumului. Aici avem un drum care, ia uite-l, tu vii de undeva de departe, ai ajuns într-un punct, da, mai ai încă, până ajungi la final. Da? Ești ca și cum într-o pădure, această persoană e într-o pădure, are o cutie în mână, nu văd că am început să chiorăsc, nu mi-am luat ochelarii, nu văd ce are în cutia respectivă aici, normal că trebuie să fie monede, că vorbim despre pajul de monede, dar cavalerul de monede. Cavalerul de monede este despre a fi determinat, să mergi în continuu pe drumul ăla până ajungi la destinație. Înseamnă determinare, responsabilitate. Dacă am intrat pe drumul ăsta, îl duc până la capăt, domne, nu mă întorc înapoi, da? Nu mai fac drumul cale întoarsă. Mă duc înainte, chiar dacă poate, uite așa, au venit Paștele Cailor și o să ajung eu acolo până la urmă la final. Aici e vorba despre asta. Încet, dar sigur, nu te grăbi, chiar dacă există, nu știu, tensiune, nu există energie sau chef. 4 de spade poate să fie, sunt atât de extenuat încât nu mai îmi arde, domne, nu mai îmi arde să merg mai departe. Da? Am obosit. 4 de spade, cartea oboselii, bolii. Chiar dacă pare că e complicat drumul, chiar dacă pare că aici ți se spune în interiorul tău, în mintea ta, vezi totul negru și se spune nu o să ajungi niciodată, nu o să rezolvi niciodată, nu contează, tu mergi mai departe atunci aici. E ca și cum, iartă-mă, Doamne, că nu știu ce zic. Pentru că mintea mea îmi zice multe bălării și cam despre asta este vorba aici. Foarte tare, vei ajunge. Poate vei ajunge mai târziu, nu acum, însă du-te pe drumul ăla, nu te mai abate, nu te mai întoarce din drum. 5 de cupe, poftim, la capătul cărților. Ceaiul vărsat nu este sfârșitul lumii, ok, ai făcut ceva, ai dat cu buta în baltă, nu știu, habar n-am, nu contează fiecare dintre voi ce a făcut, cu ce se simte vinovat. Ducă-se, nu mai plânge, lasă, iartă, Doamne, iartă-mă, spală covorul, da? S-a murdărit de ceai, nu contează. Ieși de acolo. 5 de cupe este stare de tristețe, este stare de depresie, mă simt atât de neîndemânatic, de impotent, de vinovat, de ce am făcut așa, aș fi putut să fac mai bine. De ce n-am făcut mai bine în trecut? E cartea trecutului, da? De ce să stai în aceste stări? Aici nu e despre asta, ci se spune ieși de acolo odată, începe să te ierți, începe să crezi, ok, nu mai contează, n-am știut să fac mai bine, nu contează, de acum înainte ce pot să fac, cavalerul de monede, mă pun pe drumul ăsta, încet, încet, ajung eu la capăt de drum, da?
E ca și cum trebuie să faci altcumva. E o chinuială în care unii dintre voi trăiți într-o chinuială din punct de vedere emoțional, al trecutului, al deciziilor pe care le-ați luat în trecut. Trăiți într-o chinuială constantă care vă face să vedeți viața neagră, rău de tot și tristă. Hai să vedem, îngerii iubirii. Exprimă-ți iubirea, vezi? Lasă-ți prietenii să te ajute. Împăcare, dragii mei. Romantism avem aici la capătul cărților. Eu aș spune că dacă aici vorbim despre cei care aveți relații, în contextul pe care l-am descris mai devreme, dacă voi aveți, nu știu, s-a întâmplat ceva în relația voastră, ați dat voi cu bâta în baltă sau celălalt, când vorbim despre relații, se poate citi viceversa. Aici e vorba despre mie îmi vine să spun că cheia în această etalare este 5 de bâte. Dacă voi vă dați voie să vă ascultați cu adevărat unul pe celălalt, cel care a dat cu bâta în baltă să vorbească despre ce a făcut, de exemplu, ca să se poată ierta, el să se poată ierta, partenerul să poată ierta și să putem să o luăm pe drumul nostru din nou. Pentru că aici avem împăcare. Nu știți să faceți singur acest lucru? Reuniți-vă cu oameni, cu prieteni, cu oameni dragi care vă pot ajuta cu sfaturi sau să vă facă de arbitru, îmi vine să spun. Duceți-vă, nu știu, la părinți, dacă aveți părinți în condiții, bineînțeles, sau la prieteni care vor să vă ajute, știți că sunt prieteni cu adevărat, care să vă facă de arbitru, pentru că aici dacă voi doi nu știți să aveți discuții în care să vă ascultați cu adevărat durerea fiecăruia dintre voi, mergeți să căutați un ajutor în sânul celor care vă sunt apropiați cu adevărat, pentru că dacă există o persoană care zice, ca la, știți cum e, ca la terapia de cuplu, când sunt două persoane așezate pe canapeaua terapeutului, în fața terapeutului, există hai să zicem așa, un timp. Acum îți dau voie ție să vorbești despre cum vezi tu lucrurile că s-au întâmplat în această relație, vorbește tu despre ce te-a deranjat, celălalt tace și când tu trebuie să taci, celălalt își spune părerea. Asta este 5 de bâte. Și asta înseamnă ascultare. Există un mediator, sau mă rog, nu știu dacă e corect în românește, un arbitru, dacă vrei, da? Terapeutul care îi ascultă pe amândoi. Și în același timp îl face pe cel care tace să asculte cu adevărat ce spune celălalt. Și aici vorba despre asta. Dacă voi doi nu puteți să faceți acest lucru singuri, ori mergeți la prieteni sau familie care vă iubește și vă vrea binele, ca să vă poată îndruma, ori mergeți la terapie de cuplu, poate fi și asta, de ce nu? Pentru că aici avem mesajul de împăcare, avem mesajul de romantism, e ca și cum eu încă sunt îndrăgostit sau încă îmi iubesc partenerul de viață, bineînțeles. Ok, s-a întâmplat ce s-a întâmplat, am făcut-o sau a făcut-o, putem să reușim să ne iertăm și să mergem mai departe. Putem să o facem. Dar nu știm cum și când nu știm cum, mergem și căutăm ajutor. Cam asta este ideea, nu pot să zic altceva pentru voi. Pentru cei singuri,
Acum, dacă voi sunteți cel care a pierdut o persoană pentru că, nu știu, uite, nu ați oferit, poate fi aici, nu ați oferit de ajuns în acea relație, poate v-ați speriat de iubire, poate fi și asta, frică și această inimioară, v-a fost frică de iubire, da. Sau când relația a devenit mai serioasă, v-au intrat toate terorile inconștiente și ați preferat să rupeți relația cu respectiva persoană și acum trăiți în regrete că ați pierdut persoana respectivă. Parcă nici nu mai mâncați, parcă sunteți bolnavi așa, parcă nici nu vă mai regăsiți nici în alte contexte cu alte persoane, nu vă mai puteți deschide să cunoașteți alte persoane, vă simțiți atât de vinovat, să zicem, într-un fel sau altul, că din cauza voastră, poate din cauza voastră, poate alții dintre voi ați pierdut, pur și simplu persoana a pus punct pentru că, a văzut că nu ești hotărâtă să te deschizi cu adevărat, emoțional. Aici ca și cum pentru voi e nevoie dacă voi încă iubiți acea persoană, pentru că avem aici mesajul de romantism, da? Adică e ca și cum sentimentele tale sunt autentice, deci iubești încă acea persoană, da? Uite, avem separare de desubt. Unii dintre voi ori ați fost căsătoriți cu persoana respectivă și s-a întâmplat ce s-a întâmplat, v-ați despărțit, ați divorțat și vă pare rău că nu mai sunteți împreună cu acea persoană. Ori pentru cei care sunteți deja căsătoriți, v-ați gândit și să vă despărțiți, să divorțați, însă există o luptă interioară care spune nu, că eu am fost fericit lângă persoana asta, de exemplu, am fost fericită, o iubesc încă, dar nu știu cum să fac să încep să repar ceea ce am făcut. Poate fi și asta. Însă aici vorbeam despre cei singuri. Dacă încă iubiți acea persoană, indiferent că ați pierdut-o din cauza voastră sau ați pierdut-o din cauza faptului că ea a văzut că nu te deschizi cu adevărat la mai mult în relație, aici la voi e vorba despre o posibilă împăcare, dacă și numai dacă tu reușești să te deschizi și să te duci către această persoană. Lasă-ți prietenii să te ajute. Dacă n-ai intrare tu singură la această persoană, caută prieteni comuni între voi doi care să facă de intermediar și să-i transmită mesajele acelei persoane. Să-i transmită faptul că încă sunteți îndrăgostită de ea, încă o iubiți și vă doriți să vă împăcați. Însă, în momentul în care vei reuși să contactezi tu face-to-face cu acea persoană, mare atenție, pentru că aici, dacă nu vă rezolvați divergențele dintre voi, dacă nici tu nu faci anumite schimbări, să încet să fii mai constructiv și să nu mai fii pe contre, pentru că Cinciul de bâte e o carte a contrelor. Nu știu, poate eram certăreți, ne sărea muștarul, eram impulsivi amândoi, fiecare o ținea pe a lui și de-aia s-a rupt relația. Poate fi și asta. E o tâmpenie. Când vedem că se întâmplă așa ceva în noi și relația noastră, nu ne rămâne altceva decât să ne gândim, ok, când ne dăm seama că iubim acea persoană și că vrem să fim cu ea, când nu mai avem în viața noastră, nu? În momentul în care vrem în continuare să fim cu această persoană și să ne împăcăm cu ea, ce căutăm? Să modificăm aceste tâmpenii în care o țin pe a mea, domne, langa, balanga, până când să lase ea de la ea. Eu nu, eu sunt șeful. Nu, aici lăsăm amândoi pentru binele relației sau nu are rost să ne împăcăm, ca să rămână clar, da? Cam asta e ideea. Gândiți-vă că acum plângeți după persoana aia. Dacă vă împăcați cu ea și veți face același lucru, credeți că o să rămână în continuare persoana aia lângă voi? Nu.
Nimeni care se respectă, cel puțin, nu va accepta o persoană care face la fel ca în trecut, da? Sau se comportă la fel cum se comporta când a luat decizia să o părăsească. Nici o persoană care se iubește și se respectă nu te va accepta înapoi. În aceleași condiții, ca să ne înțelegem. De-aia vorbim de Cavalerul de monede. Hai mai fă ceva constructiv pe mai departe. Fă ceva mai bun. Ce mai avem aici? Roata. Avem finaluri și noi începuturi. Poate fi un punct zero în viața multora dintre voi. Aici e vorba despre, ok, punct și de la capăt. O luăm de la capăt. Aici trebuie ceva început de la început. Da? Finalizat ceva, iertat, habar n-am, terminat ceva, un ciclu și început un ciclu nou. Avem ochiul, invidie și protecție. Nu știu dacă e vorba despre faptul că nu știu dacă e vorba despre faptul că sunteți invidiați sau voi invidiați. Hai să vedem încă un mesaj. Avem gândacul, aliment și transformare. Invidia, eu n-aș spune că este vorba despre invidie pură, așa, că ești tu invidios pe altcineva. Nu. E vorba despre un soi de furie, mie vine să spun că simt în momentul de față. Furie interioară, frică sau din cauza fricii se mărește acea furie în tine și ca și cum ai dragi pe tine, ca și cum, băi, mă apucă nervii pe mine, mă, câteodată, că eu nu-mi dau seama, nu știu, X, Y, Z, nu-mi dau seama anumite lucruri. Nu-mi dau seama că sunt pe protecție, pentru că aici avem următorul, celălalt mesaj este, asta e invidie, primul și al doilea e protecție. Nu-mi dau seama că eu stau tot timpul în gardă, da? Sunt în gardă, 5 de bâte, pe protecție, mă apăr, dacă îmi zice ceva, atac și eu, adică nu-mi dau seama de lucrurile astea, sunt orb aici, ochiul, nu vede ochiul, e chior, da? Am ochii închiși, nu văd anumite lucruri, nu e neapărat despre invidie, da? Nu-mi dau seama că eu sunt pe protecție. Nu-mi dau seama că roata se învârte și pot să, nu știu, să cad mereu și mereu în același, să ajung mereu și mereu în același punct. E ca și cum aici poți să te desparți și să începi o altă relație și vei ajunge în același punct atâta timp cât ești orb și nu vezi anumite lucruri. Aici e vorba despre transformare, aici e vorba despre aliment a oferi. Ce oferim? Ce tip de aliment ofer pentru mine? Îmi ofer mie, îmi ofer în jurul meu, partenerului și așa mai departe, da? E foarte, foarte, foarte profund aici la voi. Atenție! E momentul să începeți de la zero cumva, să lăsați garda jos, să nu mai fiți orbi și să depuneți eforturi pentru a schimba situația, a transforma, a vă transforma și voi. Avem un triunghiul. Decizii, indecizii. Triunghiul ce înseamnă? Triunghi. Poate unii dintre voi ați trecut printr-un triunghi amoros, de ce nu? Ați avut o legătură, nu știu, romantică cu altcineva în timpul căsniciei, poate fi și asta. Ok, mergeți la terapie, eu nu pot să zic altceva. Dați înapoi și ascultați ce am zis, nu vreau să mai repet, să lungesc aici degeaba etalarea. E momentul să iei o decizie. Te decizi să transformi, să schimbi situația, să schimbi ceva la tine, ca încet, încet să vezi că ajungi la finalul acestui drum.
sau rămâi indecis și vei rămâne în continuare aici sub umbra acelei voci care te face să trăiești în panică, da? Poate unii dintre voi aveți chiar atacuri de panică, de ce nu? Poate fi. Hai să vedem alte mesaje. Călătorie. Ai toate răspunsurile, ți se spune. Tu știi foarte bine. Ai toate răspunsurile la toate problemele cu care te confrunți. Tu știi care sunt ravurile tale, tu știi ce nu ierți, tu știi cu ce te simți vinovat, tu știi ce s-a întâmplat în relația ta, tu știi cât ești de orb, tu știi cât de mult te-ai învârtit în roată și că poți să te învârți în continuare în roată, tu știi că ai nevoie să faci schimbări, tu știi tot. Ce cauți aici? Lumea te așteaptă, ca și cum viața te așteaptă. Aici am o persoană care s-a trezit din somn, e o nouă zi, hai odată, noi începuturi aici, finaluri și noi începuturi. Fă ceva, hotărăște o zi din viața ta în care să zici, începând de astăzi încep să fac lucrurile diferit. Tu știi. Mesajele sunt care sunt. Eliberează-te de vinovăție, poftim. Ce vrei să-ți mai spun? Nu mai am altceva de zis. Avem iartă sau iartă-te, avem iartă și iartă-te. Poate că sunt ambele valabile. Ori tu trebuie să ierți, ori tu trebuie să te ierți, ori tu trebuie să ceri iertare, ori tu trebuie să ierți pe altcineva. Tu știi. Ai toate răspunsurile. Nu pot să zic altceva. Vă pup, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Ceau!